Râzi cu Sergiu și Andrei. Dimineața la Kiss FM. Despre noi se spune că trăim în sărăcie, dar cui pasă când avem atâta vie? Din Galați până în Suceava îi frumoasă toată zona. Dacă treci prin vas lui, sigur te-ntâlnești cu Mona. Crăciunul în Moldova e cu totul altceva. Dacă vii la noi, ai grijă că ai cu cine bea. Nu vezi copii iarna, creștunează sania. Noi suntem true, păstrăm tradiția. Nu contează de unde ești sau cu ce accent vorbești, sărbătorile ne unesc. Sergiu și Andrei vă spun că cel mai grozav Crăciun e Crăciunul românesc. Crăciunul în Ardeal e mai bun, adu-ți aminte că noi v-am dat salamul de Sibiu și un președinte. Deși suntem cam lenți, tot o să primești cadou. S-ar putea să ajungă abia de anul nou. Fără voi n-aveați Crăciun, credeam că toți o știu. Santa Claus e ardelean, că a fost primar Sibiu. Nu contează de unde ești sau cu ce accent vorbești, sărbătorile ne unesc. Sergiu și Andrei vă spun că cel mai grozav Crăciun e Crăciunul românesc. Oltenia de Crăciun se mănâncă, se bea vinul, fiindcă știi bine acolo totul e perfect și simt. Crăciun în altă parte știi că n-are niciun haz. Hai vino în Oltenia să-mi potopim bradul cu praz. Poți să vii în Craiovița să vezi ce-i aia mafie. La noi nu se taie porcul, fiindcă și porcul are sambie. Nu contează de unde ești sau cu ceea ce vorbești, sărbătorile ne unesc. Sergiu și Andrei vă spun că cel mai frumos Crăciun e Crăciunul românesc. E Crăciunul românesc. Crăciun în București, că e plin de moluri. La noi dai în gropi, sigur mai mult decât dai cadouri. Șaorma și sarmale din Pipera în Berceni. Și în toată capitala nici urmă de moldoveni. La noi Moș Crăciun are merțan și e plin de fițe. Voi n-aveți lumini pe stradă, cât avem noi luminițe. Sarmaua nu învelim aici, în viță de vie. O facem ca șaorma și-o învelim într-o lipie. Nu contează de unde ești sau ceea ce-mi vorbești, sărbătorile ne unesc. Sergiu și Andrei vă spun că cel mai frumos Crăciun e Crăciunul românesc. Nu contează de unde ești sau ceea ce-mi vorbești, sărbătorile ne unesc. Ce ai pățit, Sergiu? Ești tristuț? N-ai primit subscribe? Dacă dau oamenii subscribe, o să te înveselești un pic? Hai, te rog eu mult, dacă nu faci pentru tine, fă-o măcar pentru copilul ăsta trist. Dă subscribe aici, pentru el.